Și așa ne casting de griu. Și așa lui Savi Saviu. Cu sticlul țar cu rachiu. De la necane sub râu. De unde curge pâriu. Aia de-a-i veni până mă îmbrăvodi. Hei! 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 România este plină de comori, atâta timp cât oamenii au grijă să le păstreze și să le dea mai departe celor care vin în urma lor. Sunt tradițiile, obiceiurile, credințele populare, jocurile, portul, cântecele, care au dat sens vieții rurale și au păstrat unită suflarea statului. Soarele a răsărit, plenele au pierit, soarele peste deal, plenele în balegă de cal. Soarele a scăpătat, plenele au secat. Și leac să dea Dumnezeu. Cine ți-a fost martor Constantă? Soarele și luna. O să duce în iaua pe pârâu, așa să se ducă toate relele din toate găsile. Astfel de ritualuri au dăinuit în lumea satului oltenesc. În 2007, la Cezieni Olt, bătrânele satului păstrau încă descântece pentru alungarea răului. De Rusalii însă, atunci ca și azi încă, invocau prin mișcare și strigăt forțele binelui și alungau prin jocul călușului, un fel de colind, spiritele rele și boala. Curtea respectivă unde intrau călușarii era ferită de boli, nu se îmbolnăveau animalele, toată lumea era sănătoasă, iar un lucru important în săptămâna rusalilor nu se spăla, absolut nu se spală, decât după ce se îngroapă călușul. Deci, se spune din bătrânii că cine muncește în câmp și spală, femeile care spală în săptămâna de rusalii, sunt luate din căluși. La Cezien, sărbătoarea de Rusalii trezea în sufletul oamenilor nu doar bucuria tradiției, dar și mândria celor mai mici locuitori ai satului care deprindeau tainele jocului călușăresc. Sus, sus picior, sus! Hei, șa! Una, hai! Îmi place? Da, da, îmi place, mama, îmi place frumos! Așa începea povestea fiecărui călușar, de la câțiva pași la început, până când taina jocului îl fura pe viață. Am început să îmi placă călușul practic de la vârsta de 3 ani. Ceata de călușari intra la fiecare curte, să-i joace călușul în curte. Ce pentru a arunca relele, pentru a fi bine pentru gospodăria respectivă unde îi juca călușul în curte. Așa era, este o vorbă, așa e bine să joace călușari în curte. Și după ce se juca și la mine în curte, mergeam după ei prin sat. De la bătăile ritmate din picior, din dansul călușului până la costumele viu colorate, totul este artă, tradiție și multă muncă. Bărbații își făceau singuri pălăriile și podoabele de călușari, iar femeile cămășile și pantalonii. Ropotul jocului și strigăturile călușarilor din Cezien s-au auzit în acei ani în toată Europa și chiar mai departe. Am fost un fel de ambasadori ai României și am reprezentat călușul pe care noi îl păstrăm și îl cinstim cu capul un lucru sfânt și avem grijă ca să păstrăm și să ducem tradiția mai departe. Am fost invitați în Japonia, la Nagoya, la expoziția mondială din Aichi, Japonia 2005. Anul trecut am vizitat Europa. Am fost invitați în Belgia, la Bruxelles, zilele naționale Flandra și Bruxelles, iar după o lună am fost invitați la Paris, invitație specială de la UNESCO. În urmă cu un an, călușul a intrat, este patrimoniul UNESCO. În timp, multe dintre semnificațiile magice ale obiceiului au fost uitate. Călușarii păstrează însă din frumusețea și bucuria jocului și transmit tainele de rusalii în vetrele satelor sau pe scenele festivalurilor.
Hopsa! Hopsa! Ultima și ultima, ia uite că Hopsa!